În vasul unui blender adăugăm boabe de soia hidratate și apă. Folosesc 100 de grame de boabe de soia uscate pe care le las la hidratat peste noapte. A doua zi le mixez cu 900-1000 de ml de apă și obțin aproximativ 1 litru de lapte de soia dens, perfect pentru tofu silken. Concentrația este de aproximativ 10%, ceea ce asigură o coagulare corectă și o textură fină, catifelată. Mixăm bine, apoi strecurăm totul printr-un săculeț special pentru lapte vegetal. Stoarcem cu grijă până scoatem tot lichidul. Este important să obținem un lapte cât mai concentrat, iar laptele făcut în casă are o cantitate mai mare de proteine față de cel din comerț, care de obicei este diluat și conține stabilizatori, iar pentru tofu, proteina este cheia. Ce obținem este un lapte dens, pur, fără adaosuri, doar apă și soia. Este perfect pentru a prepara tofu acasă, dar e ideal și pentru iaurt. Punem laptele la fiert pe foc mediu, amestecăm constant și avem grijă să-l supraveghem, pentru că atunci când începe să fiarbă poate da ușor în foc, iar sincer nimănui nu-i place să curețe aragazul după aceea. Când ajunge la punctul de fierbere, reducem focul și îl lăsăm să clocotească timp de 5 până la 8 minute. Cu cât fierbe mai mult, cu atât dispare gustul intens de boabe și obținem un lapte cu aromă mai fină, mai plăcută. Trecem acum la prepararea tofului silken. Pentru această rețetă folosim un coagulant blând numit gluconodeltalactonă. Este un ingredient derivat din glucoză prin fermentare, complet natural și de origine vegetală. Când intră în contact cu lichidul, se transformă treptat în acid gluconic, scăzând pH-ul și declanșând coagularea. Eu am folosit două forme micuțe, pentru că mi-am dorit să obțin cuburi individuale. În fiecare formă am adăugat câte un sfert de linguriță de gluconodeltalactonă, dizolvată cu puțină apă rece. Apoi am turnat peste ele câte 375 de ml de lapte fierbinte. Laptele l-am lăsat 10 secunde să se liniștească după ce a fiert, apoi l-am turnat cu grijă peste coagulant. Nu am amestecat. Este foarte important să nu amestecăm după ce turnăm laptele, pentru că în acel moment proteinele încep să formeze o rețea delicată. Dacă intervenim, putem rupe structura și obținem un tofu neuniform. Proporția de bază este simplă, un sfert de linguriță de gluconodeltalactonă la 375 de ml de lapte sau o jumătate de linguriță la 750 de ml dacă faceți o cantitate mai mare. Lăsăm toful la închegat 30-40 de minute acoperit. După ce s-a răcit, îl putem pune la frigider și lăsa peste noapte. În acest fel va avea o consistență mai fermă și se va lega mai bine. Spre deosebire de tofu ferm, silken tofu nu se scurge și nu se presează. Apa rămâne în structura sa, contribuind la acea textură fină, moale. Cu ajutorul unei spatule desprindem ușor marginile și răsturnăm tofu pe o farfurie. Și iată, silken tofu făcut în casă, fin, cremos, catifelat. În Japonia și Coreea, silken tofu este adesea servit rece, ca fel de sine stătător, cu puțin sos de soia, ulei de susan, ceapă verde, simplu, dar extrem de apreciat. E o variantă excelentă de preparat tofu acasă, mai ales că silken tofu se găsește destul de rar în supermarketuri. De obicei îl găsim doar în magazinele asiatice. Vă mulțumesc că ați urmărit până la final. Vă invit să vă abonați la canalul meu și să apăsați clopoțelul de notificări pentru a nu rata niciun video nou. Până data viitoare, vă doresc numai bine!